Alegătorii români cu domiciliul sau reședința în țară pot vota numai la secția de votare la care este arondată strada sau localitatea unde își au domiciliul ori reședința. Cei care nu se află în localitatea de domiciliu pot vota numai în altă localitate din același județ. Excepție fac persoanele internate în spital sau cele aflate în detenție, care pot vota în orice județ, dar numai solicitând urne mobile. La alegerile parlamentare vom alege pentru un mandat de 4 ani deputații și senatorii țării. În urma exprimării votului și publicării rezultatelor se va forma majoritatea politică în viitorul parlament, care va susține viitoarea guvernare politică. Alegerile generale din acest an vin însă cu mai multe noutăți. Principala modificare adusă legislației electorale este reducerea numărului de parlamentari de la 588 la 466, ca urmare a modificării normei de reprezentare și revenirea la votul pe listă. Secțiile de votare au fost informatizate încă de la alegerile locale, dar de acum se introduce și monitorizarea audio și video a întregului proces de numărare a voturilor.